Moș Crăciun se descurcă și fără zăpadă. Asta a demonstrat un grup de motocicliști din Chișinău care s-au deghizat în cel mai iubit moș al copiilor și au mers în coloană pe străzile orașului. De la Palatul Feroviarilor și până în Piața Marii Adunări Naționale, aceștia au urat oamenilor la mulți ani. Aproximativ 30 de bikeri deghizați în Moș Crăciun și-au dat întâlnire la Palatul Feroviarilor. Iar ca vântul să nu le ia barba albă și căciula, și le-au încleiat cu scoci. Не мешает? Мешает. Деда Мороза верите? Конечно. Вот мы летом были с братом в Лапландии у Деда Мороза дома. Am decis iarna să ieșim prima oară, să-i facem oamenilor dispoziție de Revelion, să nouă tot. Vedeți, timpul e bun de mers, nu cu sănile, dar cu cerbii noștri de metal. Sub privirile lungi ale trecătorilor și ale șoferilor, moșii au mers în coloană prin tot orașul. Я ехал с Баюкан, сигналы, внимание, машут руками, ГАИ вот поприветствовала меня. Очень было приятненько. Punctul final a fost Piața Marii Adunări Naționale, unde moșii s-au fotografiat cu Moș Crăciunul tradițional. Sunt foarte frumoși. E mai frumos decât Moș Crăciunul care... Nu, desigur, acesta e adevărat, acești nu. Trecătorii au apreciat acțiunea bikerilor. Foarte bun Moș Crăciun și dulciuri ne-au dat. Bomboană. Am uit pe motocicletă că nu e omat, dacă când este omat, sunt frumoși și psani. Motocicliștii au recunoscut că evenimentul a fost organizat spontan, dar admit că acesta ar putea deveni o tradiție.